Poltețului 15, camera 305. Ca o amară, mare pasăre marină, nenorocul plutește peste căminele de nefamiliști din strada Oltețului 15. Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici viața se bea și moartea se uită. Și nu se știe niciodată cine pe cine, cine cu cine și când și la ce. Doar vântul aduce uneori miros de fum și zgomot de arme dinspre câmpiile catalaunice. Când urci la noi, amice, ai grijă. La ușă o să te întâmpine păduchele de San Jose. E paznic aici. O să ți se gudure la picioare. O să zică, dă-mi nene 5 lei să te trec apa. Ușa e închisă, ăștia mă lasă tot timpul afară, m-au întemnițat afară. Tu nu-l crede, amice. Tu nu știi. A venit ieri administratorul. L-a făcut șef peste tot pavierul. El este cel care cârmuiește acum camera asta. Corabia asta blestemată de sub care apele s-au tras și a rămas încremenită aici, la etajul 3. Deci plătește-l, amice. El e cârmaciul. Se clatină mereu ca în vechime când vasul sălta peste ape. Iar dacă înjură, ascultă-l cucernic. El când înjură se roagă. Așa cum fac toți aici. Așa e să faci și tu, curând. Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici viața se bea și moartea se uită. Numai în rare clipe de căință și credință noaptea, zidurile se subțiază, se alungesc, se înalță ca un giulgiu tremurător îmbrăcat de un trup nelumesc. Dar nu se trezește nimeni. Și dimineața căminul e iar o cămașă boțită, din buzunarele căreia ieșim numai noi și atât. Numai noi și atât. Aici nu stau decât doar cei ca noi. Aici viața se bea și moartea se uită.